Numele meu este Jacques Fresco. Sunt proiectatorul proiectului Venus în Venus, Florida. Proiectul Venus susține, dacă nu vrei război, sărăcie, foamete, șomaj, dispute teritoriale și toate celelalte probleme care le are societatea, trebuie să declar Pământul ca o moștenire comună a tuturor oamenilor. Dacă nu reușești să faci asta, vei avea suma problemelor evenimentelor care nu vrei să le schimbi. Dacă nu le schimbăm, vom avea aceleași probleme în mod repetat. Proiectul Venus încearcă să proiecteze o lume unde sărăcia, războiul, închisorile și poliția nu există, pentru că ne ocupăm de cauzele problemelor. Factorii care formează comportamentul arogant, agresivitatea, toate lucrurile care paralizează societatea noastră și o împiedică să crească.